Timpul trece, dar pe mine nu mă vindecă deloc. Parcă inima mi-a rămas în același loc. Văd lumea cum fuge, dar eu stau pe loc și aștept, cu ecoul vocii tale strâns adânc în piept. Oare ți-e dor de mine, așa cum e mie? Sau inima ta a uitat să mai știe? Când liniștea începe să ardă tăcut, mă mai simți aproape sau mai pierdut? Numele tău încă tremură în vânt, ca un parfum ce refuz.